În episodul de astăzi am pregătit un challenge care mi se pare super interesant. Am ales de un Battle Pass câte 6 skin-uri care să reprezinte fiecare raritate din joc, iar fiecare skin va decide raritatea armelor pe care voi avea voie să le folosesc tot meciul. Și aici intervine partea complicată. Ce fac dacă primesc un skin care mă limitează la arme gri sau chiar la arme legendare? Ei bine, asta veți vedea pe parcursul clipului. Iar ca de obicei vă reamintesc că fiecare like contează și m-ar ajuta super mult să vă susțineți și să văd că vă place ceea ce fac. Așa că, fără alte introduceri, hai să intrăm direct în episod. Bun, deci după cum ați văzut și în intro, în episodul de astăzi, skin-urile ne vor decide cu ce raritate vom juca. Voi învârti de o roată și această roată, stai să o aduc aici. Această roată, după cum vedeți, are numele de la skinuri. Sunt toate aici de la Ninja, Jade, Gendo, Hope, Daigo și Night Rose. Fiecare skin are câte o raritate, asta fiind Common, Uncommon, Rare, Epic, Legendar și Mythic. Așa că hai să învârtim de roate să vedem cu ce raritate vom începe primul match. Mamă, am început în prima cu Legendar, mamă. Bun, suntem și aici, am primul meci. Mamă, să vedem cum facem rost de o legendară. Cred că n-am eu șansă să-mi pice legendară din primul chest, dar încercăm. Mamă, sincer, nici nu știu unde aș putea să aterizez să-mi iau repede o armă legendară. Cred că aterizez aici la Night Shift Forest ca să iau din chesturile din alea mitice. Mamă, acum tot ce-mi doresc e doar să îmi pice o armă legendară. Mamă, cred că era mai jos chestul ăla. Da, aici. Ia, dăm te rog armă legendară. Mamă, e epică. Mamă, e mult mai greu față de ce mă așteptam eu să fie challenge-ul ăsta. Luăm măcar glonțe în caz de... Dacă ne dă pe minune o armă legendară, să avem măcar cu ce să tragem. Mamă, cineva a luat cheia. Ok. Mamă, numai de astea epice îmi dă. Eu nu prea am ce să fac meciul ăsta decât să fug. Sincer, nu am ce să fac. Oare dacă bat botul ăsta parcă îmi dădea ceva? Cred că nu. Hai să încerc să bat repede asta, poate îmi dă o armă legendară. Nu, mi-a dat epică. Hello darkness, my old friend. Mamă, ce greu e challenge-ul ăsta. Oh, ce strar. Doamne ajută, dă-mi o armă legendară, te rog eu frumos. Armă epică. Mamă, dar dă ceva și mașina. Ok, ia ceva. N-a avut nimic bun. Hai să luăm mașina asta mai rapidă. Chest rar. Mythic, pardon. Armă epică. Cred că asta e soarta meciului ăsta, să jucăm fără arme. Că văd că Epic Games nu vrea să ne dea nicio armă până acum. Știi că suntem prea buni și o să câștigăm meciul dacă ne dă armă legendară, adică cum? Stop the cap. Cred că suntem 4 jucători, e prea mult ca să joc eu fără arme. Cam aici am boxurile astea până... Am con, ok. Stăm în boxurile astea până se mai închide zona. Sau când pleacă băieții de aici să pot să mă plec și eu. Băiatul ăla de acolo din fața are arme mitice. Știu asta în cauza că are zona de pe hartă foarte mică. E după piatră și stă acolo să se uite după mine când plec. Eu ar trebui să mă duc. Uite aici. Acolo, da, dacă mă duc cu șocuivul ăsta, nu o să mai am șocuivuri. Și deja e cineva acolo. Ia să văd. Ia să vedem ceva legendar. Mamă, nimica legendar. Dăm pe meciul ăsta. Ok, facem un box aici că... De fapt, facem două boxuri. Că mai sunt jucători pe aici. Și tot suntem 4, nu s-au bătut între ei. Mamă, nu mă așteptam să fie meciul ăsta așa de lung. Eu stau aici fără arme, n-am nicio treabă. Da și voi pe like și subscribe cât stăm noi așa aici la boxurile astea, că dacă vă place ce fac, mă ajută acolo, știți?
Mamă, că s-a dus ăla. Trebuie să mă duc și eu. Mă simt ca la campionat, sincer. Fără mișto mă simt ca la campionat. Adică doar stau și construiesc și nu trag și după alții. Ok, asta e și situația 1v1. Da, ăsta am fost. Mamă, destul de lung meciul ăsta, am rezistat foarte mult, n-aveam nicio armă. Eu cred că a fost chiar un meci bun, așa că trecem la următorul skin să vedem ce ne pică. Și câștigătorul este Jade. Mamă, deci trebuie să jucăm cu arme verzi. Hai să vedem cum ne descurcăm cu armele verzi. Trebuie neapărat să găsim o armă verde, n-avem cum să nu găsim și noi o armă verde. Bun, mergem în partea asta la Secret Gate ca să luăm Slurp Dracu. Să începem jocul cu shield full. Iar ce avem aici, ce avem? Mini doar. Am ceva verde înăuntru. Da, perfect. Ar trebui să ies cât mai repede de aici, că nu prea materiale și ar trebui să mă duc să lutez. Încă mai este și cineva aici lângă noi. Și cred că eu la 11 de ăsta ca să mă duc în partea asta. Aha, am văzut unde e. Nu știu unde ar fi putut să tragă. Mamă, unde e? Fix în vârful muntelui acolo. Nu că mă duc peste el. Ce face, bro? Nu. Mamă, cum i-am ratat hiturile alea? Mamă, de ce joc așa slab? Ok, l-am luat, să facem repede un box. Mamă, ce arme nu pot, ce arme n-am voie să iau. N-am fost atent unde s-a dus ăla cu motorul. Cred că e în partea asta undeva. Ăla e copac. Uite aici. Unul e mort. Ok, l-am mai luat și pe ăsta. Păstrăm shockwave-urile, că sincer mă ajută mai mult shockwave-urile în situații de fugă. Mai dăm un shockwave. Hai, boss, că ai puțină viață. E în casă. Hai că mi-am mirosit shockwave-ul. Mamă, am tras de nota 10, am tras. Probabil o să fie cineva pe insulă. Nu sunt sigur, stai așa că am auzit că se trece în partea asta. Cred că era bug-ul ăla de pași. Nu știu de ce e un bug în care vezi pași pe ecran, dar efectiv nu e de la nimica. Mi-a cam luat viață botul ăsta. Mamă, de rol a nimerit. Mamă, și el mi-a dat laser.
Mamă, n-are viață. De ce n-am gloanțe pe CNG-ul, pe arâul ăsta? Ok, luăm asta. Mamă, și nu pot să iau nimic din loot-ul lui. Ia, asta ce e. Ok, jucăm cu medalionul ăsta că mă ajută, că nu știu cum mereu rămân fără gloanțe pe shotgun. Mamă, băiatul chiar nu se joacă. Bă, mai lasă-mă și pe mine în pace. Urmărește băiatul la meciul. Mama, nu te crede disperat. Vreau să dau big-ul întâi. No. Uitați-vă și voi la el. Ce ar trebui să-i fac eu la ăsta? Mamă, sunt prins la mijloc. Ok, nu știu, era în față. Am fost prins la mijloc. Oricum, bun meci. Acum să vedem ce skin urmează să ne pice. Și câștigătorul este Hope. Hope înseamnă arme epice. Și cred că challenge-ul ăsta o să fie la fel de greu ca ăla când ne-a picat arme legendare. Sincer, dacă stau să mă gândesc mai bine, nici nu știu de ce am zis că o să fie greu, că doar mă duc aici la Night Shift Forest și am acolo chesturi multe, chesturi mitice. Ok, am ajuns repede. Mama, nu te cred că nu-i chestul la mitic aici. Mama, nu te cred, nu-i chestul la mitic aici sus. Mama, și e player acolo. O și player aici. Trebuie repede niște heal-uri. Pe cineva a luat cheia. Shockwave-uri. Mersi. E bine că am putut să scap de botul ăsta de aici. Ok, băiatul de aici e deja în safe. În voltul ăla. Mamă, cât de mult, am uitat cât de mult de chestia asta. Masca. Opa, a ieșit. Mamă. Nu mai vreau să mă bat. N-am știut că a putut să iasă pe acolo. Ia să vedem. De ce shotgun? Mamă. Ok. Și, ok, cred că am văzut playerul. E după copac. Ok, spart. Hai să mă risc. Mă risc numai. Mamă, l-am prins ca lumea când Fărman nu-și dădea seama că o să vin după el. Ok. L-am curățat repede pe ăsta. Nu cred că mai bine merg cu SUV-ul decât cu mașina sport, că asta are mai multă viață. Și uite că mai... Opa, am dat chiar de 2 playeri. Iau eu kill-ul? L-am luat eu perfect.
Perfect, am luat eu kill acum, hai să-mi dau și eu reload de armă. Aș putea să fac același lucru care l-a făcut și băiatul ăsta, să dărâm și să-i bat pe amândoi. Ia. Ok, unul jos. Ok, l-am bătut și pe ăsta. Ia să vedem ce arme aveau băieții. Ok, coroană. O luăm așa că noi suntem regi aici. Ok, bun. Nu, mi-au trecut la mașina. Ok, nu știu cum l-am ratat acolo. L-ați auzit, da? Aici nu e, e aici. Aha, l-a dat de gol, l-a dat de gol Corona. Ce să faci? Mamă, ce medalioane avea băiatul. Ok, este 1v1. E un băiat acolo în față. Nu știu exact unde e în față. Că am auzit atunci când a tras. Am uitat. Era bot. Primul win. Primul win din challenge-ul ăsta. Hai să vedem și ce ne pică din ultimele două skin-uri. Cine va fi câștigătorul? Și Ninja. Cred că așa se numește. Ninja, de fapt. Ce asta nu pot să-l deschid, că știu că nu o să-mi dea o armă gri. Da. De fapt, atunci hai să-l deschid, că cine știe, poate nu și eu pe vârf și shield. Sau sabie, pentru movement. Ok, n-am văzut că are ăsta deschis aici, dar... E ca lumea. A luat kill-ul el de acolo. Era botul ăla acolo. Era NPC. M-am panicat degeaba. Asta e că îi rezolvi acum pe băieți. A few moments later. Mamă, cum a luat. Hai acum să vedem și ultimele două skin-uri. Câștigătorul este... Arme rare. Hai să mă duc la chestul ăsta repede de aici. Armă albastră. Mulțumesc! În prima armă albastră așa am început fie bine. Ieșim în față la player. Ok, sparge. Nu știu dacă asta înseamnă uneori că poate fi NPC. Dar nu mereu. Dar da, e NPC. Ok, l-am văzut pe unul. Asta cred că e NPC. Da, cred că era NPC. Stai că nu știu unde e. A fugit? În buș? E sus. Ok, nice. Mamă, nu știu cum a nimerit.
Mamă, nu mi s-a dat reset la con. No, acum am murit. GG. Bun, și trecem la ultimul match. Ultimul match fiind cu arme mitice. Da, se bate. Sincer, n-am ce altceva să fac. Trebuia să fac asta. Ok. Cred că nu pot să dau cu sabia după Nitros, aparent. Nu știam de asta. Nice. Hai că am luat-o. Relativ cât de cât ușor. Dar nu prea am respectat challenge-ul, că a trebuit să-l omor pe ăla. Și n-aveam cum altfel să-l omor dacă nu dădeam cu sabia, că alte arme n-aveam. Dar respectăm challenge-ul începând de acum. Altfel n-aveam cum. Ce arme mitice mai putem să luăm și de unde? Apar, nu am de unde am putea să luăm arme mitice. Uite pe ăștia aici. Oare e la mine? Da, era aici. Cred că iau și kill cu el. Dacă era puțin mai lent la reacție, cred că puteam să-l omor. În caz de ceva, mă protejez și eu aici în spate. Bun, am luat kill-ul. Am imaginez ce enervant e să ți se întâmple asta. Nu-ți dai seama ce enervant e? A crezut că nu-l văd. Opa. Nu prea a fost o idee așa bună. Dar ne dăm heal acum repede. Până se termină meciul, intră și tu acolo la secțiunea de comentarii și lasă un comentariu dacă tu crezi că eu pot să câștig meciul doar cu armele astea. Ok, scoatem și botul ăla repede. L-a omorât. Mă omoară și pe mine. Nu. Hai să mergem repede în zona asta, avem avantajul. Mamă, ne cam dă. Cam dă damage. Butoile aici? Butoile aici, perfect. Nice, am dat win doar cu armele astea, mâncați-și gura ta. Ia uite, avea el arma asta mitică, cred. Cred că asta e arma mitică, da.
Nu știu de unde a luat-o sau cum a făcut rost de ea. Dar important e că am câștigat meciul. Cam asta a fost episodul de azi. Eu sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, apăsați și voi pe butonul de like și de subscribe să ne strângem aici cât mai mult. Mulțumesc pentru vizionare și noi ne revedem data viitoare.